Dă ăsta roșu la o parte. Păi cu ce să închide? Nu se închide. Închide. Da-mă până așa. Dom'le, până la urmă! Nicolina, fii atent. Dă dracu geanta asta încoace, că nu știu. Să spede, dă geanta asta încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi bag. Mai fii atent. Să mă liniște, să rog în suflet. Spune-mi ce face, spune-mi ce face acum. Taci! Ce? Iau tu, drept, fii atent. Stai că eu geanta. Nu o iau și nu fac nimic. Stai! Nici nu mă mișc. Băi, oameni buni. E un tigru în fața... Că e tigru în fața liftului. Bă, nu mi-arde de glume, n-au zis că e un tigru în față, este stăpiți la cap în gură cu interviul mamei voastre. Să nu fie nimeni. Așa gurle proaste în gura care a avut gluma asta. Băi! E cineva? Cât de prost, bă, ce disperat după interviu. E cineva? Băi, cineva? Alo? Tirați-ai dracu cu glumele voastre proaste! Nicolina, ascultă-mă, încet. Hai să spui eu, deci nu ies decât dacă îmi zic cu ochii închiși. Tu stăm aici, hai să ieși, fii atentă, stai așa. Boi, de capul meu. Mamă, și vreau să-l Tu ești mai mic, eu sunt mai înaltă, îi țin eu aici în sus cu geanta. Dacă ești înainte, te duci tu înainte, uite așa și vin și eu după tine. Uite așa, stai să ți Păi tu ce faci aici? Cu cine rămâi? Stai puțin. Lasă-mă, mă, că rămân eu cu el, mă, că... Stai, bine, ies încet, ies încet. Uite, țin eu geanta sus. Ies încet, Nicolina, nu țipa. Nu țipa, taci. Ușor. Ies încet. Bravo, băiatul, bravo, bravo. Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Hei! Cineva la lift? Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Băi! Alo! Băi, gata cu gluma, băi! Băi! Două ei de glumă, gata! Ce fac, Doamne, cu fața asta? Lasă-l, că luat. Ce-a luat-o, mă? Lasă-l. De ce, mă, gata? Tigru la ușa Tigru, lui. dracu, nu era pisică. Nu pot să cred așa ceva. Nu pot să cred așa ceva. Deci nu pot să...
Să-mi păvat ferițele de la fie. Felicitări! Ai fost la... Știți cum sunteți? Minunați! Sunteți colosal! Vă așteptați să și mor, nu? Tensiunea, cum stai cu tensiune? Bă, glumele astea nu se fac. În primul rând e animal sălbatic. Cine a avut ideea asta a fost un dobitoc. Poți să te uiți aici, ești la râzme. Băi, nu da, Viața mea! Stai, Viața mea! stai că era să fie... Eu am vrut să Tu care fiu mă conflict. respectai pe mine! Ai văzut că... Vrei să mă dai la